Hei, stați o leacă să dau muzică mai încet. Hei, eu sunt Andreea și ăsta e nou video și haideți să începem. Astăzi voi face niște poze, în special adică pe Avachin, ca să le postez pe Instagram. Și cred că voi începe aici pentru că chiar îmi place cum arată aici, adică în fine. O să mă mai duc și pe alte mape, cred. Și da. Bun. Așa. Înainte am făcut videoclip și mi s-a închis deodată și da. Și am făcut niște poze și ele le voi posta. Am făcut și la piscină și da. Se văd la piscină. Hai mă, du-te de aici. Hai mă. Pe unde se iese? Aici. Am făcut poze la piscină. Am făcut și am făcut și cu rinocerii. Cu elefanții n-am făcut. Ia să fac și eu cu elefanții. Oh my god, ce cute. Ce cute. Ce cute elefanții. Oh my god, ce ochi au. Oh my god. Ce frumos sunt, uitați-vă la ei. Uitați-vă ce frumos se vede pe aici. Am o problemă cu uitați-vă, uitați-vă, uitați-vă. Mulțumesc elefanților că ați stat cu minți și nu mi-ați făcut nimic. Asta ce? Net, nu-mi place. Adică, mie pe leagăn. Stai puțin că sună cineva. Da, acum am revenit și mi-am gândit să fac o poză aici, lângă, nu știu ce ăsta, am uitat. Că rinocer, corectați-mă voi în comentarii dacă nu sunt de zi. În fine. Așa. Să salvăm poza aceasta, ne vom mai duce într-o locație și cam asta e. Voi mai face niște poze și da. Ia să vedem unde să mă duc. Revin când găsesc un apartament ca lumea sau adică ceva de genul, o mapă ca lumea. Deci m-am decis să nu mai merg nicăieri pentru că mereu mi se blochează când intru într-o locație și da. Ne vom duce direct pe Instagram. Haide, ieși odată. Așa. Ne vom duce direct pe Instagram. Am timp inimioare. Mai întâi să văd de la cine am inimioare și Răbu Andrei Daniel. Ok, mersi. Da, acum să postez. După cum vedeți, aceste poze le-am făcut acolo, adică când am făcut videoclipul acela și s-a închis singur. Uite, începând de la asta care am făcut-o azi cu prietenul meu. Prietenul meu, adică nu ceva de genul iubit sau altceva de genul. E prietenul meu de la școală și da. Prima dată o vom posta pe aceasta. Să etichetăm Avachinul. Avachino oficial. Parcă așa. Uite aici. Și să punem hashtag
Avachin. Bun. Acum să postăm. Mereu mi-arată asta și mă enervează. Îmi dau inimi singură, sunt nebună. Uitați-vă ce drăguță e și poza asta. Bine, e cam simplă, dar na. Și tot la fel, etichetăm avechinul și da. Bine, acum am pus și poza aceasta. Am făcut poze drăguțe, chiar îmi plac. Aceasta, deși e cam simplă, dar nu contează. Uite-te cum se vede costumul de baie. Deci că e pictat pe mine. Net. Simplu, așa normal. Etichetez avachinul. Și da. Oare este avachinul original, nu știu. Deci trebuie. Nu știu ce mi-arată mereu chestia asta, dar nu-mi pasă, măcar pot să postez. De fapt, cred că degeaba pun avachinul. Mai bine lasă. Mă plictisesc. Aceasta. Hai să pun hashtag avachino oficial. Poate, nu știu. Aude o vrăbiuțe sau ce se întâmplă? Cred că am rămas cu aia de aici. Se auzi vrăbiuțe și da. Și cred că am rămas cu gândul aia și acum aud numai vrăbiuțe prin cap. A, da, și să vă uitați pe YouTube. Stai, eu acum postez eu clipul ăsta pe YouTube. Ce proastă. Asta am păstrat-o. Aceasta. Oh my god, ce vel mi se vede aici. Și pune niște inimioare. Distribui. De parcă v-aș da lecții cum să distribuiți ceva pe Instagram. După aceea o să vă arăt profilul meu de pe Instagram. Revin când termin toate pozele de postat. Da, și acum am terminat toate pozele de postat. Și haideți să vedem, avem o apreciere de la Ava LMP. Haideți să îi apreciem și noi o poză. Hai că aceasta e drăguță. Și asta, uitați-vă ce fluturaș. Nu știu ce am făcut de 3 aprecieri. Hai să apreciez și eu. Toate astea. De fapt, oh my god, cât ți-a pus. Drăguț. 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 Ce multe aprecieri are. Nu o să ajung și eu ca ea. Sper să ajung ca ea. Uite ce multe aprecieri are. Hai să-i apreciem atâtea. Așa, și acesta este contul meu, după cum vedeți. Și sper să mă căutați. Am doar 14 urmăritori și da. Da. A, da, și să nu uitați să-l urmăriți și pe prietenul meu. Da.
Da, mă scuzați pentru... Da. Și să nu uitați să-l urmăriți pe prietenul meu, Gabi. Și să-i dați inimioare, eu i-am dat. După cum vedeți. Și da, e colegul meu. Da, îl urmăresc. Și da... Ce urmăresc? În fine. Da. Mi-am amintit ce-l urmăresc. Ei, lasă. Îl urmăresc după aceea. Și în fine, să mă căutați. După cum vedeți, mă cheamă Georgiana EU cu 2 de U. Și am postat astea. Și da, ia să vedem cine a văzut astea. De ce nu pot să văd? Aici. Gina Matei, Robu, Andrei, Daniel, David, Davi, Gabi, voi cu Toni și Ana Maria. Bine. Aici mi-am făcut niște cartofi prăjiți, în fine. Cine mi-a mai dat? Haideți să-i dăm și ei niște inimioare. Dacă tot ne-a dat și ea. O să mă duc și eu să fac niște poze, dar în clipul următor o să fac și eu niște poze aici. Îi mai dau 3 aprecieri și atât. Bun. Și cam asta a fost videoclipul meu de azi și sper să-mi dați un like dacă v-a plăcut. Și da, voi mai intra pe Avachin și vă voi mai arăta o dată profilul meu și să-mi dați, vă rog, add friend ca să o să vă accept cererile ca să mai vorbim prin mesaje și altceva de genul. Și dacă v-a plăcut să dați un like și să vă abonați la canalul meu. Și da, acum o să vă arăt profilul meu. După ce se încarcă asta, uite ce greu se încarcă. Și da, în videoclipul următor nu știu ce voi face oare. Cred că voi face tot un videoclip de genul, adică fac poze pentru Instagram. Și da. Haide. Acesta este profilul meu. Am 107 aprecieri și da, să nu uitați să-mi dați add friend și să-mi trimiteți mesaj când după ce vă accept cererea și da, să nu uitați să dați un mare infinit like și să vă abonați la canalul meu dacă sunteți noi și pa, vă pup! Nu uitați de, știți voi, să vă abonați! Pa!